Acum citim literele. No, hai. Vezi că ai început cu două. Așa. Dumnezeita albinuță, sfintele și hărnicuțe, adună din foale în foale miele dulce, dulce tare. O boscuță mititică și buboasă și înverzită a ieșit acum din bate, însorindu-se pe o carte. Ați văzut cumva pe Rex? Cățelul? Cățelul cum aleargă prin o gardă, Santu este mititel, arătându-și noua scaldă. În grădina lui mămare îmi lovea cu un fal de soare. Se încântă fiorus la un dovăcel sfios. Elefantul dolofan trompa și-o agită în van, că la scaldă cum îi pace, toată lumea îi dă pace. Fasoala de pe areac, fasoala coaptă, va să ajungă în farfurie, se îndreaptă și se sucește, vei în supă și nahnie. O găină cu fasoane face multă gălăgie, deci acum în cuibare-s doar ouăle de curcă. De la baie când ieșim, Iulie să nu răcim, ne pune noi imediat papucii și un halat. Mama din duncheloga de mele, o păcintă, o săcoacă și de nu avea mai vere să mănânce el pe toată. Un ciocan Și o dăltiță stau cu mine întotdeauna, pentru că pititel tâmpalul să le paleste velalul. Mărul roșu aromat s-a îmbufnat astăzi de tot, că bunica avea de îndată s-a transformat în compot. Două aluni și 3 alune stau de vorbă în cămară. Au soso, ce se spune că afară e primăvară. O omidă pofticioasă dintr-o frunză s-a înfăptat, acum tot se uită cât de mult i-a mâncat. Mici e un pișel fos și foarte curajos, că a sărit un șoricel și acum fuge după el. O răciușcă mititică de apă ca mare fică, dar acum mama rață să înnoate. O învață. Învață să înnoate. Stai că mai e acolo una. Mai e acolo una. Toți copiii sună joacă, însă el a venit să scolim zăpada toată, săniuțele au pornit. Șoricelul din cămară a mâncat toată bânzică și se ascunde cât plin de teamă că s-a supărat bunica. Zarul mare, gălăgie, tremură și lemnul în sobă, când Dănuț plin de mândrie bate tare acum de acum. În țară utăcios se dă mare curajos, ca ciupi 2 băieței de mănânce șobăjei. Ursul aromat de mere, chiar la stup s-a nimerit, dar albinele mai verzi tare l-a încolțit. Veverița cea ghiduță de hână stânge hână și săraca ce mai duce tăia lune și o castan. O fetiță bucălată cu un coș a venit azi
în pădure cu un coș ca să cureagă, se urică faci și mure. Bravo! Ia să te filmez. Câți ani ai? 2 luni. 2 ani și? 2 ani și 7 luni. Bravo, tati. Tati, mă filmezi? Da, Filmează-mă. râde. Arată-mi dinții.